Bună, dragilor, sunt alături de Prințesa Urban. Da, am o prințesă lângă mine care astăzi o să-mi facă ceva ce mie îmi place foarte tare și nu numai mie, sunt convins că și vouă o să vă placă, și anume pizza. Pizza, dar pizza pe care o să o facem noi, adică tot aluatul faci tu, nu? O facem totul de la zero. E perfect, pentru că eu, sincer, nu știu să fac aluatul. În rest, hai că pe pizza mai pui un sos și asta, dar aluatul este baza. Pune într-o ce aici, că e foarte simpatic. Se întâmplă ceva, e un organism viu aici. E o magie. Drojdie în apă caldă și cu foarte puțin zahăr, ca să activeze drojdia și ea bolborosește. Și bulele astea pe care le vezi acum, drojdia le formează și în aluat. Și asta face aluatul pufos. Aha. Da, e o reacție chimică interesantă. Copiii sunt fascinați când văd că se întâmplă asta. Ca și cu praful de copt, și când pui geamă de lămâie și bolborosește acolo. E foarte simplu să faci aluat de pizza. Toată lumea zice, nu, lasă că îl cumpăr direct de la magazin sau comand pizza. Da. Noi cu comandatul avem o problemă pentru că fiecare își dorește altceva și ne e greu să comandăm 4 pizza pentru că rămâne și aruncăm și restul, să aruncăm mâncare și atunci când o facem noi putem să o facem, o împărțim așa pe sectoare și fiecare își face, băiețelul nu vrea ardei și ciuperci, fetița vrea ardei, dar nu vrea ciuperci, eu nu vreau cu ardei, tati vrea cu carne, ne mâncă. Și da, fiecare își face sectorul de pizza, pune pe aia ce dorește și în felul ăsta nu-i rostim, se mănâncă tot de fiecare dată și copiii și află cum se face o mâncare de la zero, practic. Prima etapă e asta, facem blatul. E foarte, foarte simplu. Pentru blat ne trebuie o cană de apă, două căni de făină, drojdia pe care o punem în apă să se activeze și o lingură sau două de ulei de măsline. Asta e tot. Le amestecăm împreună. Și ingredientul secret, ierburi, oregano și busuioc, eu le amestec așa și le pun în blat. Să vezi ce gustos o să iasă. Asta chiar că e ceva secret. Ai văzut? Să nu spuneți la nimeni, da? Păstrați pentru voi. Hai să vedem, sunt curios. Așa, bun. Păi trecem întâi la făina. Nu e foarte importantă ordinea, da. Păstrăm puțin și adăugăm în funcție de cum se simte aluatul. Aici intră apa cu drojdia. Și ne amestecăm încet. Se vezi bulele ce bine arată. Și trebuie să stea un pic să crească el. E bine să lăsăm puțin să crească. În felul ăsta o să avem un aluat crocant, dar și pufos. Nu mai pot. Pizza, doamne. Știu, da. Nu cred că există persoană pe lumea asta care să nu-i placă pizza, mai ales o pizza bună. Și ce am observat în Italia? Cea mai bună pizza era cea cu ingrediente foarte puține. Da. Adică un aluat foarte bun, o brânză foarte bună, un sos de roșii delicios și atât. Nu 100 de ingrediente, unele peste altele, un deliciu. Și frunze proaspete de busuioc, era nemaipomenit. Hai, pizza de bază. Da. Așa, acum o să adăugăm și uleiul, care o să facă aluatul mai puțin lipicios și te să rog. Se lege. Te ajut? Te rog. Am jumătate din cantitate. Așa, perfect. Și cât aluatul va sta la crescut într-un loc cald, eu pun castronul pe calorifer. Așa face și mama pentru cozonac, exact. Și îl acoperă cu o cârpă. Exact, ca să transpire, să fie cald. Îl acoperim cu folie și cu cârpă și apoi îl așteptăm puțin și cât el crește, o jumătate de oră, o oră, nu trebuie să-l așteptăm foarte mult, putem pregăti ingredientele. Noi am furat puțin sardul și le-am pregătit dinainte. Pe pizza, practic, putem așeza orice. Fetițe mele îi place și cu brocoli. Când avem în casă, din acela trefier, da, e neobișnuită pentru că copil să prefere pizza cu brocoli, dar ei îi place. Măsline, felii. Mie îmi plac foarte mult ciupercile pe pizza. Dacă aș putea să mănânc pizza doar cu sos de roșii și ciuperci și mozzarella deasupra, ar fi grozav. Oricum, merg pe mâna ta. Eu nu sunt mofturos, eu mănânc pizza în general. Mănânc ce ți se dă. Ia uite, deci, ce copil cu minte. Îmi pui orice, mami. Eu sunt cu minte, mănânc pizza, îmi place foarte mult. Și pastele îmi plac. Mâncarea italienească mi se pare cea mai... Este și foarte sănătoasă și foarte simplă și foarte delicioasă.
Copiii mei sunt foarte diferiți, fetiți, amândoi mănâncă mult și cam orice, însă au stiluri foarte diferite. Fetița își pune de la început foarte mult în farfurie, pe grămezi. E grămada cu piure, grămada cu carne, grămada cu salată și nu se ridică de la masă până nu termină tot. Ea are aproape 5 ani. Dar nu greșește, adică rare ori se duce să rămână ceva în farfurie. Băiețelul preferă porțiile mici din prima, dar spune de la început, o să mai vreau. Adică, ok, mi-ai pus cât ai considerat, o să mănânc, dar cu siguranță o să-ți mai cer. Da, sunt foarte simpatici. Așa, uite, ne mai trebuie puțină făină ca să ne dăm seama că când aluatul e prea lipicios și nu se desprinde de pe degete. Îmi mai pui tu niște făină? Da. Le ad în castron. Acum. Așa. Sper că am pus suficient. Ia. Punem aici? Uh-huh. Nu tot. Așa, perfect. Adăugăm câte puțin, că apoi dacă se face prea tare, așa o să fie și aluatul pizzei prea tare. Și nu vrem, vrem să fie elastic și pufos. Chiar sunt curios, apropo de copii, cât de important este să le dăm anumite alimente de mici? De când e obișnuit pe copiii tăi, spre exemplu, să mănânce brocoli și legume și fructe? Și ei au fost deschiși spre lucrurile astea sau că ei sunt mai mufturoși așa că sunt mici? Ei sunt reticenți la tot ce este nou, într-adevăr, și, dar e foarte important să le introduci dacă nu au alergie alimentare, desigur, sau alte probleme de sănătate. Eu cred că e important să le introduci cât mai multe ingrediente simple, fără iute, fără foarte sărat, fără dulce. Pur și simplu ingrediente simple, fructe, legume, să le simtă gustul. Prima reacție a lor este întotdeauna de respingere, de dezgust, pentru că e un gust nou, nu vreau, ce-mi dai aici? După care le vezi că îi se aprind ochii și parcă ar vrea să mai guste un pic. Eu ce am făcut a fost să le pun pe farfurie și să le explic. Uite, lui Ivan îi plăceau măslinele, dar nu voia să se atingă și trecuse de 2 ani, nu gustase. Și eu, de la fiecare masă sau salată, îi puneam pe farfurie o măsline. Zic, uite, dacă vrei vreodată să guști, și într-o zi a gustat. Și de atunci e mare fan măsline. Adică nu am insistat, nu consider că există aliment pe care dacă nu-l mănâncă, cine știe, sunt de norocire, nu vrea să mănânce. De exemplu, el nu a pus gura pe roșii niciodată. Îi plac roșiile. Ok, nicio problemă, adică nu cred că o să moară. Da, normal. Pentru că n-am mâncat până la 2 ani jumate roșii. Gata. E bine? Aluatul nostru este perfect. Ah, n-am pus ierburile. Hai să le adăugăm și pe ele. Acum tocmai ingredientul secret. Să-mi spui cât? Pune-le pe toate. Pe toate? Nu există prea mult oregano și prea pe mult. Pe toate! Așa. Mai facem puțină terapie cu frământatul aluatului ca să încorporăm și ierburile. Da, frământatul e, cred, una dintre cele mai plăcute activități din bucătărie. Depinde ce-ți place. Prietenele mele se bucură și la spăla vase. Unele dintre ele zic că le relaxează asta, așa că eu nu mă număr printre... Terapie în bucătărie, da. Exact. Așa, gata. Ia ce frumos a prins. Și miroase deja grozav. Și acum îl punem într-un loc călduț. Și așteptăm să se... Își dublează volumul. O să vezi. Perfect. O altă magie care se întâmplă în castron. Eu te voi ajuta. Mă duc să le pun undeva. Hocus pocus, crescutus, salutus. Wow! Eu am zis că își dublează volumul, dar cred că e de 5 ori mai mare decât era când l-am așezat aici. Asta înseamnă că am făcut o treabă bună. Acum știi ce o să se întâmple, nu? Să se dezumfle, pentru că este aer. Da. Păi ce? Nu nimic. Este bine ce se întâmplă. Păi, să... ați văzut? Ce te așteptai să iasă 10 pițe, nu? Păi tot una mare este. Îmi pare rău, nu voiam să te supăr, dar să știi că faptul că a crescut atât de mult înseamnă că o să avem un aluat foarte pufos. Da? Asta îmi place. Îmi place. Asta voiai să auzi, nu? Și acum trecem la etapa a doua. Întindem aluatul pe forma tăvii. Acum noi avem o tavă mare din cea pentru cuptor, pătrată. Eu acasă am tăvi de pizza rotunde și din acest aluat ne ies 2 pizze și jumătate, care aproape ne ajung. Cred că dacă ar fi un pic mai mult ar fi perfect. Deci din asta 2 pizze. 2 pizze și jumătate. Acum depinde și cât de gros îți place aluatul, că poate vrei să-l lași un pic mai gros și atunci cred că ar ieși 2 pizze fix, dar cred că ce avem aici o să ne ajungă numai bine. Vrei să... De fapt, ia să te las pe tine, să văd dacă ai învățat ceva din experiențele anterioare. O să fii surprinsă. Sunt sigură că te descurci. Wow!
Vezi cât e de elastic? Wow! Mă așteptam să apăsă. Mai știi că vedem prin filme cum o vârt băieții care fac pizza. Și cum nu se rupe și... Asta e caracteristica aluatului de pizza, ceea ce nu se întâmplă cu un aluat de pâine sau de prăjituri, e foarte elastic. Și ce să-i fac? E bine așa, nu? Da, îl întinzi. Uite, tava e mare, cumva aproape cât blatul trebuie să iasă în cele din urmă. Aha. Deci mai e de lucru. Mamă, ce... Dacă se lipește, mai putem pune puțină făină pe aluat. Mamă, ce miros are, cred că de la drojdie. Drojdia, busuioc, oregano și uleiul de măsline. Acum sfârie mozzarella și sucul de roșii. Uite cum s-a făcut și baconul. Ce bine de noi! Bate palma, Ioana! Cei mai buni! Și acum să cea mai simplă cale de a tăia pizza este cu cuțitul ăsta circular. Ia stai că eu țin de asta. Așa, tu ține. Așa, ia. Bine, acum ar trebui să așteptăm puțin, dar știu că asta e foarte greu de făcut. Când miroase și arată așa. Uite, deci cum se aude. Bine, ce trebuia să facem noi era să mutăm pizza pe o farfurie ca să nu îndoim tava, dar e ok. Avem scuza că suntem super pofticioși și ne grăbim. Uite, s-a tăiat foarte bine și acum o să facem porții așa. Și... Uite, le punem aici pe farfurie. Arată bine, nu-i așa? Mai țin? Frige? Hai, poți să-i dai drum. Nu frige, mă uit la pizza aia. Nu e, nici nu mai simt și dacă mă frige. Mamă. Da, recunosc că e una dintre cele mai apetisante. Da. Care sincer, mi-e mult mai ușor să comand pizza, dar acum te bucuri. Pot să fac. Deci te bucur că am fac. Făcut, nu? Foarte. Că vrei să impresionezi. Da, da, neapărat. Pe cineva, iată, uite. O să faci cu pizza asta. Mm? Hai să terminăm repede, zic. Spune ce ai de zis și asta. Dragilor, nu mai am cuvinte. Ce să mai... Prințesa Urbană a venit să mă dea pe spate cu această pizza minunată. I-ați auzit noutățile. Abia aștept să mai venim și să mai lansez cărți și să mai povestim, pentru că avem de povestit. Zona asta de parenting și asta de cooking, cel puțin, nu se va termina niciodată. Așa că noi ne vedem curând, pentru că nu vrem să vă facem acum poftă când mâncăm pizza. Da, da, ne scuzați, avem treabă. Hai să mâncați. Pa, pa!